La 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 la, la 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 la, la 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 la. Haide, mama! Haide, mama! Dansează! Haide! N-ai cum să te urci, mă, pe ăla. Nu! Nu e voie, mama, nu e voie. Cum să te urci, fată, pe ăla? Îl strici! Veronic, o să cazi. Bine, bine. Vezi tu că o să cazi acum, na. O să cazi. Direct în cap o să cazi. Na, na. Ce ziceam eu? Toată o să cazi, a zis mami. Toată ești o balerină, nu mai poți. Da, mama? Ce vrei să faci cu ăla? Ce să facă mama cu ăla? A? A? Pune muzică să dansezi? Haide, dansează. Haide, mama. Haide. Dansezi? Hai cu piciorul în sus. Hai. Haide, mama. Vero, dă un pupic lui mami. Haide, dă un pupic. Veronic. Veronic.